Da, stai. Lasă-o. Stai, fetiță. Fetița, tu, trei sus. Hai, treci acolo. Ok. Bravo. Da? Vei acolo? Nu, mergem acolo. Hei. Stai. Ce e, Foxy? Ce nu, nu facem pipilică aici, nu facem pipilică în casă, da? Suntem în vizită, da? Unde mergem? Unde? Aha. Hai. Ia hai. Că să mergem afară. Mergem afară. Hai, răbdare un pic. Hai, Foxy. Ia. Hello. Haide. Dai. Un pic voie.